Două peisaje sonore care n-au o distanță de secole, au numai 80 de ani între cei doi compozitori, deci sunt amândouă de factură romantică. Sentimentul descriptiv este specific romantismului. Prima piesă este o nocturnă de Chopin în mi bemol major, care a fost transcrisă de Saint-Saëns pentru vioară și pian. Și Chopin a scris-o în anii 1848-49 și asta putem spune că e un peisaj sonor mai degrabă interior, melancolic și pasionat, așa cum era Chopin. Și a doua piesă este un peisaj pastoral, Seara pe deal, de Constantin Bobescu, pe care cred că cunoașteți. Constantin Bobescu, care a fost compozitor, dirijor și mare violonist și a scris această piesă în 1930. Și în acest peisaj veți auzi hore și doine.
Două piese în care vom asculta sentimentul bucuriei, sentimentul festiv al muzicii. Cu două piese, prima va fi de Gottfried Finger, care este un compozitor care s-a născut 26 de ani înaintea lui Bach. Și piesa pe care o veți asculta este o sonată, a scris mai multe, 6-7 sonate pentru oboi, trompetă și violă da gamba. El era mare gambist și cânta și la vioară, că a fost solist, Finger a fost solist la orchestră Concertmeisterul la Leipzig. El s-a născut în Cehia și pe urmă a locuit în Germania și a fost câtva timp și la curțile regale din Londra. Deci veți asculta sonata în do major de Gottfried Finger și pe urmă veți asculta trei piese, o gavotă, o elegie și un vals de Shostakovich. Aceste piese au fost scrise între anii 1933 și 1948. Este o suită cu diferite piese pe care le-a scris pentru balet sau pentru muzica de film. Trebuie profitat de aceste piese pentru că muzica lui Shostakovich nu găsim așa des muzică din aceasta luminoasă.
Singurul de altfel pe care l-avem. Singurul care l-avem. Și veți recunoaște compozitorul.
Vă mulțumim frumos. Protejează drepturile de proprietate intelectuală pentru un viitor mai bun. Oprește-l pe cel de lângă tine să producă o tragedie. Legea Anastasia îi condamnă la închisoare pe șoferii care conduc fără permis, ori se află sub influența alcoolului sau a drogurilor și produc accidente mortale. Mesaj de interes pentru mediu. Predați spre reciclare electrocasnicele și aparatele electrice defecte. Acestea nu trebuie aruncate la gunoi sau la fier vechi. Aparate precum frigidere, televizoare, aspiratoare și bateriile uzate trebuie să ajungă în centre de reciclare. Află cum și unde te poți debarasa corect de ele pe reciclează.dee.ro. Aștept de o oră. Dar le-am spus că tușesc de o lună. Cum pacientul prinde a doua linie. Să facem un EKG rapid. Avem un infarct miocardic acut și o cardiogen. Avem a doua linie prinsă. Urgent, ne pregătim de intubați. Aici e coada pentru consulturi? Să aducă cineva niște scaune. Atenție de scar! Ce aveți la casă? O precipitare de la înălțime, pacientul a fost găsit în scor Glasgow 8. A necesitat sedare. La urgență are prioritate viața. Urgența este pentru urgențe. Când sunt scăpări de gaze, oamenii uită că nu au voie să folosească întrerupătoarele și prizele. Sau aprind focul exact atunci când nu trebuie.
Ca să rămâi în viață, deschide larg ferestrele și oprește sursa de gaze. Apoi ieși din locuință și sună de urgență la 112 sau la distribuitorul de gaze. Nu-ți pune viața în pericol. O campanie inițiată de Inspectoratul General pentru Situații de Urgență cu sprijinul E.ON România și Delgaz Grid. Nu risca viața ta și a familiei tale încărcând butelia la stațiile GPL Auto. O campanie de informare și prevenire susținută de către ISCIR și Inspectoratul General pentru Situații de Urgență. Dacă simțiți miros de gaz pe stradă, rămâneți calmi. Nu aprindeți chibrituri, brichete sau alte surse de foc. Apelați imediat numărul de urgență al operatorului local de gaze naturale. Dacă în casa dumneavoastră simțiți miros de gaz, problema poate fi de la Aragaz, centrala termică sau soba de teracotă pe gaz. Rămâneți calmi. Deschideți ferestrele și ușile pentru aerisire. Nu aprindeți chibrituri, brichete sau alte surse de foc și nu utilizați instalația electrică. Părăsiți încăperea sau clădirea și apelați imediat din exterior numărul de urgență al operatorului local de gaze naturale. Nu-ți asuma niciun risc. Siguranța nu e un joc de noroc. O campanie inițiată de Inspectoratul General pentru Situații de Urgență. Uite că și tu ia siguranțele. Fac una de nu o să se mai ardă. Și cum faci asta? Las că știu eu ce fac. Și nu e periculos? Deloc? Nu degeaba îi se spune siguranță. Nu-ți asuma niciun risc. Siguranța nu e un joc de noroc. O campanie inițiată de Inspectoratul General pentru Situații de Urgență. Atenție copii! Nu vă cățărați în copacii aflați în apropierea liniilor de înaltă tensiune. Este pericol de electrocutare. Atenție copii! Nu vă jucați în apropierea căilor ferate electrificate și nu vă urcați pe vagoanele staționate. Este pericol de electrocutare. Atenție copii! Dacă vedeți un cablu electric căzut pe pământ, nu atingeți nimic. Îndepărtați-vă și anunțați imediat un adult. Este pericol de electrocutare. Atenție copii! Dacă vedeți un panou electric deschis, nu atingeți nimic. Îndepărtați-vă și anunțați imediat un adult. Este pericol de electrocutare. Nu-ți asuma niciun risc. Siguranța nu e un joc de noroc. O campanie inițiată de Inspectoratul General pentru Situații de Urgență. E cineva? Unde sunteți? Mai bine previi decât să nu fii. Instalează-ți detectoare de gaz și incendiu. O campanie inițiată de Inspectoratul General pentru Situații de Urgență. Consumați zilnic cel puțin 500 de grame de fructe și legume. Rețetă prescrisă de Fundația Română a Inimii. În fiecare zi, spitalele din România au nevoie de sânge. Mii de operații așteaptă sângele tău. Programează-ți donările în fiecare an. Fii un erou anonim. Fiecare picătură de sânge contează. Vorbește-le celor apropiați despre donare. O campanie națională a Institutului Național de Hematologie Transfuzională de conștientizare a nevoii donării de sânge și plasmă. Campania se adresează persoanelor cu vârsta cuprinsă între 3 și plus 50 de ani. Ne vedem la donare! Hai să ne întrecem! Nu mă pot ridica! Surăniți, trebuie să sunăm la 112! Ce urgență aveți? Doi copii au căzut cu bicicleta. Copii răniți, avem localizarea din aplicație.
Echipajul se îndreaptă deja spre locație. Oriunde te afli în țară, alege să fii în siguranță. Aplicația Apel 112 este dezvoltată de Serviciul de Telecomunicații Speciale. Sistemul RoAlert este folosit în situații de urgență majore, în care viața și sănătatea cetățenilor sunt expuse unui pericol iminent. Astfel de situații pot fi calamități naturale, fenomene meteo extreme, inundații de mari proporții sau dezastre de origine umană. Sistemul RoAlert permite selectarea unei zone geografice în care celulele radio ale operatorilor de comunicații mobile vor transmite în mod automat mesajul de avertizare tuturor telefoanelor mobile compatibile cu tehnologia de tip Cell Broadcast din area de acoperire a acestora. Accesați site-ul ro-alert.ro pentru a afla mai multe detalii despre sistemul RoAlert și despre instrucțiunile de configurare a telefonului dumneavoastră în funcție de model și operator. Pentru avertizări meteo, alerte din trafic sau alte tipuri de avertizări care nu fac obiectul sistemului RoAlert, autoritățile vă recomandă să descărcați gratuit aplicația DSU, disponibilă pe App Store și în Google Play. O campanie a Departamentului pentru Situații de Urgență. Construiește cu specialiștii de la Frasinul. La Frasinul găsești soluția ideală pentru proiectele tale. Construcții de drumuri și poduri, construcții civile și industriale, construcții hidrotehnice, lucrări de apă și canal. Experiența și profesionalismul de la Frasinul garantează calitate și durabilitate. Mami, hai să mă jucăm ăștia. Cum e jocul, mami? Mă întreb culoarea. Ce culoare e asta? Roșu. Nu, e galben. Ce culoare e asta? Albastru. Nu, e galben. Ce culoare e asta? Albastru. Da. Vreți să ne ducem cu noi?